Marșul Eroilor Revoluției din Timișoara a ajuns la a 20-a ediție. Ca în fiecare an, locul de întâlnire a fost în fața Bisericii Reformate din Piața Maria, locul unde a izbucnit Revoluția anticomunistă din decembrie 1989. Se împlinesc 36 de ani de la evenimentele care au dus la înlăturarea de la putere a lui Nicolae Ceaușescu și la căderea regimului comunist. La fel ca în urmă cu 3 decenii, participanții au scandat Timișoara, libertate și o dorință sinceră, România liberă. Iată. Mai bine